Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Să vorbim despre energia zilelor următoare. Vă mulțumesc pentru prezență, pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Este un weekend destul de agitat, nu seamănă o zi cu cealaltă. Ziua de sâmbătă este agitată, cel puțin la nivel mental. Fel și fel de informații pot ieși la suprafață, gândurile se mișcă cu viteză, ideile se suprapun. Este o zi care ne face efervescenți, este o zi care ne poate scoate și la atac, și pun ghilimele. În timp ce ziua de duminică ne invită să ne calmăm. Toată lumea se retrage, toată lumea dorește să se odihnească, pentru că energia la nivel general spune în felul următor: dacă sâmbătă vezi, duminică înțelegi. Exact așa. Adevăruri ascunse pot ieși la suprafață, poți dezbate niște subiecte tabu, poți avea acele conversații de care poate te-ai temut. Atenție că în câmpul de energie este agitație și acolo să nu fiți grăbiți, să nu faceți lucruri din impuls, pentru că avem planetele din Săgetător și pe Mercur în retrogradare. Pe lângă Mercur retrograd acum, care ne încurcă puțin sistemul nervos și nu prea știm ce vrem să facem, avem și alte planete în retrogradare. Uranus din Taur zguduie, zdruncină subsolul realității noastre pentru ca noi să o redefinim, să ne schimbăm viețile în mai bine, să fim mai înțelepți. Ne ajută Saturn din Pești, care și el este în retrogradare, să avem acea doză mică de discernământ pentru a nu sări la atac, pentru că nu toate luptele merită câștigate. Așadar, putem folosi ziua de sâmbătă pentru treburi administrative, să ne mișcăm, să facem ceea ce ne-am propus, în timp ce duminică este mai degrabă indicat să ne odihnim, să ne retragem și să înțelegem. Oboseală la nivel mental, un pic de epuizare, să aveți grijă în acest sens. Să vedem relații, plan material, emoțional. Care este baza la nivel energetic? Bebelușul, copilul, iar aici avem toate semnele cardinale ale zodiacului: Berbecul, Racul, Balanța sau Capricornul. Poate fi energia acestor arhetipuri sau poate aveți pe cineva în viețile voastre în aceste semne zodiacale. Semne cardinale. Ziua de sâmbătă te împinge să faci lucruri, vrei să faci foarte multe lucruri deodată, gândurile și ideile se suprapun. Atenție, pentru că știți cum se spune, graba poate strica treaba. Există o tendință de exagerare la nivel de mental colectiv, toți oamenii vor dori să facă lucruri sau este ca și când în acest weekend trebuie să tragi linia de finish, linia de final, să vezi lucrurile, să îți reamintești ce ai făcut, să rulezi puțin ce s-a întâmplat în ultima perioadă, pentru ca mai apoi conștientizările tale să te ducă către vindecare și să te desprinzi, să dizolvi ceva ce nu funcționează. Se pot corecta niște neînțelegeri din trecut, uite, o poți lua de la început, un început pe curat. Sau un weekend în care ce ai planificat tu nu mai este de actualitate și vei face cu totul și cu totul altceva. Sunt surprize de ultim moment. Poți afla despre nașterea cuiva sau te întâlnești cu niște oameni și vorbești, îți faci planuri de viitor. Comunicare foarte multă, avem energia Racului, numărul 2, parteneriatele, o conversație. Îți reamintești, o amintire din trecut iese la suprafață, reevaluezi ceva, înțelegi ceva, ierți pe cineva sau vorbești cu cineva. Pentru unii dintre voi poate fi, în sfârșit, momentul acela în care spuneți sau înțelegeți niște lucruri care vă apasă foarte tare. Dați deoparte din viața voastră o structură veche. Vă eliberați de ceva anume. Și persoană de foc. Leul, Berbecul și Săgetătorul. O inițiativă.
aveți ceva de făcut, încercați să nu amânați și să faceți toate acele lucruri sâmbătă. Energia zilei de sâmbătă este bună pentru cumpărături, pentru tranzacții, pentru negocieri, pentru a merge în anumite lucruri, pentru a vă duce, pentru a vă întoarce. Este un pic de haos, dar este un haos necesar care mișcă energia, care mișcă lucrurile și așa reușim să facem ceea ce ne propunem. Unii dintre voi poate mergeți la spectacole, sunteți invitați să mergeți undeva anume, mergeți la un concert. La nivel de relații, avem 9 de bâte, 7 de monede, 9 de spade și regele de cupe. O amintire mai veche, vă apasă ceva aici. Cândva s-au spus niște lucruri și acele lucruri apar dintr-o dată, din neant, în gândurile voastre, în zilele ce vor urma. Pentru că au rămas nerezolvate. La nivel de relații, parcă îți vine în acest weekend să spui tot ce îți trece prin minte. Poți scoate în lumină ceea ce nu funcționează din punctul tău de vedere, dar să o faci în așa fel încât să nu rănești pe cineva. Dacă cineva te-a rănit, este momentul să vorbești, să spui, să nu mai taci, pentru că așa te poți elibera. Unii dintre voi așteptați un răspuns de la cineva care se joacă de a v-ați ascunselea, când apare, când dispare, sau când știți ce simte cineva pentru voi, când persoana respectivă se comportă complet diferit și parcă vă bagă mai mult în ceață. Pentru alții dintre voi este un moment de liniște, o oază de liniște. În sfârșit mă pot odihni. Cineva revine de la un drum, revine acasă sau își revine o situație cumva la normal. Aveți un pic de timp pentru voi. Este un apogeu aici. Regina de spade. Este foarte important în această perioadă să fii sincer și să accepti o situație sincer, să o vezi așa, demascată, exact cum este ea, în toată splendoarea, în toată autenticitatea. O conversație cu cineva. Poate unii dintre voi vreți să convingeți anumite persoane din viața voastră să facă ceva anume. Se poate să ajungeți la un numitor comun, se poate să luați niște decizii în sfârșit în această perioadă sau să vă prindeți reciproc disponibil pentru a avea o discuție. Această regină de spade nu este naivă. Țintește acolo unde doare cel mai tare pentru a vindeca rana. Scoate în lumină ce nu funcționează pentru a fi vindecat, pentru a fi înțeles. Poate fi vorba despre un refuz. Cineva vă refuză sau cineva nu vrea să facă anumite lucruri pe care le-ați stabilit, nu-i nimic, veți găsi alte alternative, veți găsi alte remedii, veți găsi alte lucruri mai bune de făcut. 3 de monede. Un weekend pentru cumpărături, pentru lucruri administrative, pentru casă, un weekend în care puteți să colaborați, dar fiți atenți că unul dintre voi sau partenerul vostru de viață, aveți nevoie de liniște, de odihnă. Unul dintre voi este orientat pe acțiune, iar celălalt pe odihnă și s-ar putea să apară mici neînțelegeri. Vreți să cumpărați ceva, un obiect sau vreți să faceți niște lucruri pentru care trebuie să calculați foarte bine bugetul. Pajul de monede. Unii dintre voi este momentul oportun să discutați, să luați în calcul toate punctele de vedere sau toate datele dintr-o problemă pentru a începe ceva. Ne apropiem de acel moment din luna februarie când lucrurile vor căpăta alt sens în viețile noastre. Trebuie să faceți niște lucruri, aveți niște responsabilități și uite că le veți rezolva încet, încet. S-ar putea să resimțiți oboseala din timpul săptămânii sau s-ar putea să aveți nevoie neapărat de odihnă și să simțiți că cei din jurul vostru nu vă creează acel spațiu de liniște de care aveți nevoie. Dacă cineva este agitat în jurul vostru, veți avea atingerea aceea blândă, veți avea cuvintele potrivite pentru a calma această persoană. S-ar putea să existe ceva discuții, gelozie, lucruri care să se fi complicat puțin, dar pe care acum le așezați în concret,
lucrurile devin clare, devin simple, pot deveni pentru că le faceți voi să devină. Mai luăm aici, pentru pajul acesta de monede, o carte. Încredere. Planificați niște lucruri. O schimbare neașteptată de direcție, dar lucrurile se adaptează foarte ușor. Nu va fi nimic complicat, nu te îngrijora. Mergi mai departe, treci peste ceea ce n-a funcționat, adaptează-te. Ziua de sâmbătă este pentru adaptare. Este și o zi în care reușești să faci foarte multe lucruri. Iar aici avem elementul timpului, ceasul, soarele. Exact cum am deschis emisiunea, energia spune dacă sâmbătă vezi ceva și îți dorești să-ți cumperi, duminică te poți duce să cumperi acel obiect doar după ce ai înțeles dacă îți este cu adevărat util sau nu. O amintire, poate ieși ceva la suprafață, să știți, ceva ce posibil să se fi petrecut începând cu o lună mai sau pe timp de vară. O amintire, un eveniment, ceva ce nu s-a oprit, ceva ce va frământa de-a lungul timpului. Are parte acum de o concluzie, de un apogeu, înțelegeți niște lucruri. Sau nu aduce anul ce aduce ceasul. Se întâmplă ceva fantastic dintr-o dată, ceva ce poate are legătură cu serviciul vostru, cu partea financiară. Poate fi vorba despre un grup de prieteni, despre o ieșire cu colegii de la locul de muncă, despre niște informații care v-au lipsit și acum devine totul mai clar, devine ceva clar în viața voastră. Poate fi vorba despre iertare, poate fi vorba despre un eveniment care s-a tot repetat în viața voastră și acum, pentru că ați ajuns la saturație, vă retrageți în liniștea casei voastre și înțelegeți că trebuie să faceți o schimbare, trebuie să faceți niște lucruri. La nivel de plan material, energia spune în felul următor: dacă ieși sâmbătă din casă, atenție că poți cheltui foarte mulți bani foarte ușor pentru că nu conștientizezi ce faci. Poți cheltui mai mult decât ți-ai propus. Există aici niște lucruri care s-ar putea să nu vă convină, probabil că este un nivel de stres ridicat pentru unii dintre voi, ceva ce s-a întâmplat pe parcursul acestei săptămâni, dar trebuie să vă lăsați grijile în afara casei, pentru că weekendul în general este pentru odihnă, este indicat să ne odihnim, să ne detașăm de tot ceea ce trăim, experimentăm la locul de muncă. Poate fi vorba despre o conversație, poate fi vorba despre ceva discuții la nivel de plan material, în casa voastră, în familia voastră. Unii membri doresc ceva, voi vă doriți altceva, dar până la urmă să știți că voi veți avea ultimul cuvânt. Pentru alții dintre voi este o decizie finală, este o hotărâre importantă pe care o luați pe zona aceasta a planului material, în legătură cu banii, în legătură cu locul de muncă. Faceți ceva, vă hotărâți să faceți o schimbare, o inițiativă, cineva preia o inițiativă, poate veni să vă scoate din casă, poate veni un prieten drag sau cineva anume, să vă invite în oraș, să spună hai să ne relaxăm, hai să simțim că viața asta mai are și lucruri bune. 10 de bâte. Rezolvi o problemă complicată, scapi de o grijă, scapi de gura cuiva. Dacă cineva te bate la cap, dacă cineva te stresează, în acest weekend uite că îți găsești liniștea, se termină ceva. Pentru alții dintre voi este epuizare. Jupiter în retrogradare în Rac va tinde să ne țină puțin în casă, va tinde să ne facă mai emoțional sau ar trebui să înțelegem, place profesia mea, activitatea mea. Sigur că mulți oameni nu se duc la locul de muncă din plăcere, dar cumva trebuie să îți și placă ce faci acolo, pentru că altfel ești precum un robot. Un eveniment care schimbă dinamica vieții tale pe deplin. Poate fi aici o schimbare de situație, poate fi cineva foarte amuzant, care nu ia lucrurile în serios, o persoană care îți recomandă să te relaxezi, să fii mai flexibil, să fii mai jovial, mai distractiv, o notă de optimism. Un lucru bun, se poate întâmpla ceva bun. Regina de cupe. Nu vreau să aud, nu vreau să văd, astăzi vreau să fac ce vreau eu. Deci cam așa este weekendul. M-am săturat de toate, vreau să mă liniștesc, să-mi văd de treburile mele. Dar atenție la cheltuieli, pentru că s-ar putea să existe o tentație să cumpărați lucruri care nu sunt neapărat necesare acum. Hai să ne uităm și în setul dedicat planului financiar. Știință.
să faceți calcule, să fiți atenți. Chiar trebuie ceva sau nu? Este timpul să fac ceva sau nu? Mintea cercetătorului este o minte și a detectivului, este o minte realistă cu discernământ. Să aveți discernământ în ceea ce faceți. La nivel emoțional, regele de bâte, pajul de monede, soarele și 7 de cupe. Hai că vedem noi ce facem. Este aici cineva cu o energie de copil, o persoană foarte spontană, foarte dinamică, care vă invită undeva, vă scrie, vă caută dintr-o dată, dar este o persoană care s-ar putea să nu ia lucrurile foarte în serios, este o persoană care s-ar putea să fie mai imatură sau este o persoană care vă pare imatură, vă pare mai superficială. O persoană care face fix ceea ce simte în momentul respectiv. Spontană este puțin spus. S-ar putea să vă aducă confuzie persoana aceasta pentru că nu înțelegeți de ce. Sau s-ar putea să vă dea puțin peste cap planurile, dar sunt acele schimbări venite din partea lui Uranus, care am spus că zguduie puțin subsolul realității noastre, tocmai pentru ca noi să schimbăm niște lucruri. Cei din fața noastră sunt precum niște oglinzi atunci când interacționăm cu ei. Ne fac de foarte multe ori obiectiv să vedem ceea ce nouă ne displace sau putem identifica niște lipsuri de ale noastre. Putem găsi ce ne lipsește. Ori găsești ceva ce îți lipsește, ori te întâlnești cu cineva, o persoană cu care nu te-ai mai văzut de foarte mult timp, ori primești un apel telefonic, un mesaj de la cineva și îți aduce bucurie această întâmplare. Poate fi un weekend cu distracție, dar poate fi și o perioadă cu multă somnolență. Soarele confirmă soarele, poate fi o petrecere. Și cavalerul de cupe, o invitație la distracție, o invitație la o discuție. Te invită cineva undeva sau vorbești cu anumiți oameni. Activități cu ai tăi copii, te vezi cu ai tăi copii. Sunt, sub o formă sau alta, acțiuni de ultim moment. Idei care îți vin pe loc și spui, hai să facem chestia asta. Interesantă energia, credeți-mă că va fi un pic de haos peste weekend, acum eu sper să vă găsiți liniștea. Oasele, structură, starea de bine și conexiunile. Ce ne spune practic aici energia este următorul lucru. Lucrurile pot fi stabile în viața voastră și ficatul. Să vă relaxați. Ficatul înmagazinează foarte multă furie. Vă eliberați de un stres. Lucrurile se calmează puțin. Ceva ce s-a precipitat, acum se calmează. Practic, în acest weekend s-ar putea să fim nemulțumiți, să conștientizăm cât de nemulțumiți suntem într-o anume privință, dar să și conștientizăm că avem puterea să schimbăm lucrurile astfel încât să fim mai mulțumiți de ceea ce avem, de ceea ce trăim. Să vedem ce ne spun și talismanele. M-am trezit astăzi și mă simt de parcă aș avea febră musculară, dar nu am făcut sport în ultimele 2-3 săptămâni. Este de la furtuna solară, fluxurile electromagnetice, o discuție, o conștientizare, un acord, un angajament, o certitudine. Să știi că poți avea o certitudine. Uite, o vizită, ceva neașteptat, o conversație, o întâlnire neașteptată, care are legătură cu cineva, posibil din trecutul tău, sau cu o persoană la care nu te gândeai, pe care nu te gândeai să o vezi acum. Citrinul, se pot rezolva niște provocări în legătură cu banii. Dacă nu găseai soluții, este momentul să cercetezi, să spui stop neputinței, hai să văd ce pot face, pentru că poți avea succes. Pentru alții dintre voi este un weekend drăguț. Un weekend în care să faceți lucruri armonioase, plăcute, în casă, cu familia. Unii dintre voi gătiți rețete pentru desert. Atenție la ce spui. S-ar putea să fie o dinamică a sincerității depline în zilele ce urmează. Oamenii spun tot ce le trece prin cap, dar fără filtre și fără discernământ. Jupiter în retrogradare în Rac. Ceva legat de casa ta, de trecutul tău.
Și Marte Însăgetător, o concluzie finală. Trebuie să fac ceva, în sfârșit, neapărat. Un concert la care mergeți sau aveți nevoie de relaxare, să fiți un pic mai optimiști. Vă puteți reveni cu sănătatea. O perioadă magică. Folosește anotimpul acesta, folosește această iarnă să creezi magie în viața ta. Să te trezești, să-ți dezmeticești mintea, să înțelegi niște lucruri pentru a fi puternic și de neclintit. Numărul 8. Ceva, o zi specială, o zi onomastică, o aniversare, un eveniment sau ceva ce a început în anul 2018, pentru că Uranus a intrat în retrogradare acum și activează evenimente care au început sau au fost inițiate în acea perioadă. Vă mulțumesc frumos, vă doresc să aveți un weekend minunat, să rezolvați tot ceea ce aveți de rezolvat și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!